Bine v-am găsit! Picătura educativă de azi este despre bârfă, un obicei de când lumea și despre toată lumea. Cunoscută ca formă de agresiune socială, bârfa are la bază neputința, frustrarea, invidia sau chiar lipsa de educație sau de ocupație a celui sau a celei care bârfește. Există vreo posibilitate de a stopa asemenea fenomene? Personal, consider că nu, însă ne putem dezvolta niște mecanisme de apărare prin indiferență sau simț al umorului. Epictet, filozof moralist, spunea că dacă cineva îți dă de știre că se spun cu rea voință lucruri urâte despre tine, atunci să nu te aperi de cele ce se spun, ci să răspunzi așa: persoana aceea nu știe și alte păcate ale mele, altfel nu ar vorbi doar despre acestea. Așadar, fiți veseli și nu uitați că de regulă o critică nedreaptă nu este altceva decât un compliment mascat. Pe curând!